fost frică? Da. Da? Salutare tuturor și bine ați venit! Începem episodul ăsta nu tocmai extraordinar. Nici n-am ajuns bine la Târgu Mureș și prima oară când am dat jos mașina de pe platformă am descoperit că nu avem frâne, iar n-am apucat să filmăm, bineînțeles că a fost destul de haos, vreau să prindem tururile de antrenament. Am încercat să aerisim iar frânele, cred că e a patra oară, nu știu, a trecut cred că vreo 5 litri de lichid de frână până acum prin mașină și tot pare că are aer. Iar acum suntem în pauză și trebuie să ne apucăm iarăși de același proces, nu știu, să vedem ce naiba face mașina de nu ne înțelegem cu frânele astea, nu? Ceva se întâmplă și trebuie să-i dăm de cap. Cum a fost, Barosane? Prima tură interesant, Că n-ai avut frâne. un pic stresant în caz că am avut frâne. Cutia de viteză nu merge extraordinar în sensul că mi-e foarte greu să-i dau treapta a patra și nu pare că împinge prea bine pe treapta a patra pe ultimul viraj. O să trebuiască să încerc să dau drumul la ele, să vedem dacă ne salvează situația, că poate până dau eu a patra scad tururile prea mult. Dar pe ultimul viraj de la pro avem probleme. Și mă rog, astea detalii tehnice. Ce vreau să vă zic că sunt primele ture cu mașina și e, în afară de problemele astea, e efectiv un monstru. Deci motorul nici măcar nu vine să cred. Nu știu, cu semisticurile astea împinge mai tare decât orice mașină am condus pe cauciucuri normale. Vreau să vă fac cunoștință cu Mihai pentru că am mai apărut pe episoade, dar nu sunt sigur că l-a prezentat vreodată. El este vecin cu noi la teren, a tot primit cu la teren și mai nou face parte și din echipă, deși nu-și poartă tricoul. Una peste alta e bine, trebuie să rezolvăm mașina, nu știu dacă v-ați parizer și problema aceea cu întreruperile și cu frânele de care v-a zis și să deșifrăm traseul de la pro astfel încât să fim competitiv. E mult de lucru, dar pare că ne mișcăm. Așa că am dat după pauză. Să vă dau un mic update. Între timp a venit și Alex, să-ți salută și pe el. Alex, ai ceva de zis la parizer, mai are puțin să se spânzură. Da, deci ideea e în felul următor. Ultima dată cu frânele aveam problema. Mulțumim Calule, a venit, ne-a ajutat. Da, Calu este un pilot foarte bun de altfel și care ne înțelegem foarte bine și mereu e amabil și ne sare în ajutor. De la el avem pompa de servo pe mașină. Ideea e că a venit, ne-a ajutat să ventilăm frânele. Sincer, nu sunt sigur ce a făcut diferit. Cred că ne-a pus să închidem capacul de la rezervorul de lichid. Asta cred că a fost singura diferență. Da, a făcut la mișto. Și ideea e că s-au îmbunătățit frânele. Deci nu vă imaginați, tot nu țin absolut fabulos, dar îmi fac treabă că pot să opresc mașina de data asta. Înainte, vă spun sincer, am avut un moment în care am terminat după linia de start și aveam ceva viteză. S-a umplut mașina de fum, nu prea mai vedeam mare lucruri și vedeam un om în față care îmi făcea sensul eu în dreaptă și eu nu aveam frână să o opresc. Adică n-am ajuns să aproape să intru în el, dar trebuia să pompez pedala de frână, trebuia să trag de frâna de mână. În niciun caz, într-o situație de chase, nu poți să ai reflexe să frânezi. Acum pare că s-a deblocat chestia asta, deci tot nu țin frânele extraordinar, cred că trebuie să schimbăm cilindrul ăla de frână, să punem unul mai mare, nu suntem siguri exact care va fi soluția, dar țin considerabil frânele, adică mă pot baza pe ele să frânez, nu trebuie să pompez, nu trebuie să fac nimic. Și acum că s-a rezolvat asta, s-a rezolvat bine și a început mașina să ne facă iar întreruperi din alea și mi-e și greu să găsesc un pattern, așa, pur și simplu. Am pornit mașina, făcea, am oprit-o, am pornit-o, nu făcea. Am ajuns la start, efectiv a murit mașina, nu mai voia să pornească, după aia pornea și întrerupea, dădea erori în continuu. Ne-am oprit, am pus laptopul pe aia să înțeleg mai multe și să ne apucăm să tragem iar de dinții de la volantă, cum am făcut în teste. Și pur și simplu mașina s-a oprit, n-am mai dat erori, merge perfect acum. Dar n-am mai avut timp să ieșim la ture și acum așteptăm să o prindem pe următoarea, punem mașina la punct. Avem timp, dacă reușim să dăm de cap cu întreruperile astea, eu zic că ne descurcăm.
Un update rapid, că văd că se insistă cu muzica aici și cred că nu luăm copyright claim. Ce ați ratat este că în pauza lungă despre care v-am zis, ne-am băgat sub mașină, nu sunt sigur că am poze sau filmări pentru că eram destul de stresați, și iar ne-am apucat să tragem de dinții de la volantă, despre care poate știți, dacă nu vedeți episodul anterior, că povestim exact, pentru că aveam întreruperi în continuu. Pare că s-au rezolvat întreruperile, sau așa a apărut. A pornit mașina bine, a mers bine până la start, a făcut vreo 3 ture impecabile fără niciun stres. Am făcut și un lead în fața lui Trifan și după aia când am trecut Chase în spatele lui Trifan, a făcut o întrerupere. N-am mai reușit să o reproducem, am mai dat vreo 2 sau 3 ture de atunci cu laptopul în dreapta să încerc să o reproduc, nu s-a mai întâmplat, ceea ce nu știu dacă e și mai bine, dar și mai stresant în același timp. E nasol dacă se întâmplă chestia asta în momentul în care sunt în fața cuiva, pentru că efectul e că moare motorul și efectiv mă opresc și asta se poate întâmpla oriunde pe circuit unde cele din spate nu se așteaptă. O altă chestie interesantă e că atunci când am fost Chase la Trifan, el a tăiat un pic prima curbă, poate s-a văzut pe filmare și a aruncat foarte mult noroi și mașina noastră superbă acum zic că este din Mad Max. Mie mi se pare că arată foarte bine așa. Adică pare că are o grafică, știi? Într-un fel, da, ne dă o idee, da. Și e interesant că după cum vedeți a sărit până pe aici și mie mi-a intrat noroi pe aici, prin vizor și nu știu, am noroi pe față? Nu, nu, Ai doar fața urâtă. Gata. Și în al doilea sau al treilea viraj, nu știu în care, efectiv mă ștergeam la ochi pentru că mi-a sărit noroi pe ochi. Mașina, vreau să vă zic că merge senzațional, deci fuge de rupe, n-am mai condus așa ceva, are putere, se mișcă bine, sunt cel mai impresionat sunt de setup, nu mă așteptam să mă înțeleg de repede cu o mașină care aproape n-a mers niciodată. Duceți-vă aminte cu Ursul cât m-am luptat să mă înțeleg și cu E36 lui Cosmin, care m-am speriat efectiv. Nu înseamnă neapărat că sunt setup-uri mai slabe sau ceva, nu e o comparație în sensul ăsta, dar pare că mi se potrivește mult mai bine șasiul ăsta și așa cum l-am făcut și cu setup-ul ăsta. Pentru că orice setup poți să nu înveți până la urmă. Până la urmă băieții se dau și cu mașina lor. Dar nu mă așteptam la asta. După ce am avut experiențele alea, vreau să vă spun că m-am pus în mașina asta și în turile de test îmi venea să împing până în margine. Nu știu, se simte foarte, foarte bine. Cred că mașinile, mergem la mall la prezentarea piloților, unde sper să mă fi văzut cu mulți dintre voi. Tu ce părere ai, Parizer? Despre ce? Cum se mișcă cotețarul? Bă, în primul rând, Cotețul și cotețarul. în primul rând m-am mai relaxat un pic, că până acum am fost destul de haos. Pentru că nu știam ce să fac mai întâi, ca să punem mai repede mașina asta pe așa. De afară, mașina se vede extraordinar. Dacă e să fiu sincer, e rapidă mașina. Dar sunt mașini mult mai rapide, adică e clar că pe viitor o să trebuie să facem un upgrade la mașină. Adică nu știu dacă compar cu mașina lui Adam, bă, nu știu, mașina aia zboară, frate. Deci când bagă piciorul în ea, efectiv decolează. Dacă e să ajungem battle cu Adam, nu vreau, adică nu zic că sper asta, dar nu cred că ai vreo șansă să te ții cu el în chase, știi? La lead îți faci lead-ul și aia e, dar la chase, na, după primul mangi te-a pierdut, știi? Chestia urcă foarte repede. Chestia e în felul următor. Pe treapta a treia este loc să scădem presiunea considerabilă, că cred că putem să facem mașina ceva mai rapidă. Auzi, dar mai bine să trecem pe radburi. Da. Nu știu, tot e clar că mai am loc să îmbunătățesc. Trebuie și eu să mă adaptez de la mașină. În fine, hai la mall. Am revenit la circuit, suntem aici cu echipa lui Bogdan. S-a alăturat și Nego. Nego, săracul, vrea să ajungă acasă la cazare și să doarmă. Cum e băieți, cum e băieți? Toate bune? Nu. De ce? Update time. Ne-am întors și ne mai apucăm să mai tragem de dinții ăștia de la volantă. Nu mai am speranță, adică sper să fie bine, dar suntem aici, facem tot ce putem. Gata, suntem pregătiți? Da! Merge mașina? Merge! Băiatul cu presiunea. Suntem pregătiți? Da, am venit, acum mă pregătesc. O nouă zi, o nouă etapă de drift. Am trebuit să aibă antrenamente, a pornit mașina într-un final, iar acum este la start. Avem și o echipă de susținere. Robilț! A pornit mașina, e chiar la start.
La cine? La mine sau la... La amândoi. părul? Eu sunt mulțumit. Pare că merge bine mașina. Pare că am scăpat de eroare, dar am mai părut că am scăpat de eroare de câteva ori, deci nu sunt 100% sigur, dar ce pot zic, am făcut o tură completă foarte bine. Câteva impresii. Cea mai șmecheră chestie. Trebuie să vorbești frumos pe Îmi cer vlog. scuze, dar este prima oară când mă dau cu așa ceva și este cea mai șmecheră experiență pe care am făcut-o vreodată. Și uite cum fac mâinile, ești de până la cap, foarte mișto. Nu mă mai dau. Wow! Asta a fost super scary. Bă, m-am pierdut rău de tot în fund și pe acolo erau parapeți și chiar nu știam unde ies. Mi-era că ies prea în dreapta, pe la ieșirea de la Țăriproi, cu un perete. Impresii înainte de calificări. Sincer să fiu, am avut un pic de emoții, nu știu dacă am filmat, dar prima tură am ieșit în decor, prima dată. N-am filmat. Și mă bucur că am ales să mai facem niște ture, că par ar fi putut fi prima tură de calificări. Cred că e bine, am învățat ceva din turele astea și ar trebui să fim pregătiți pentru calificări. Nu știu cum au fost turele, dar ar trebui să pot să fac turele noastre de calificări, dacă au așa. Întreabă-l pe cumnatul! Îmi tremură sufletul. Altă senzație față de... Nu are nicio treabă cu senzația de dinainte. Da, n-are. Nicio treabă. Iată-l cum se pregătește să plece la paradă și către calificările care se va califica în top 5 minim. Abia s-a trezit. O să iau optimismul ca pe un compliment. Ha, ne vedem după prima tură. Aveți emoții? Emoții mari. Hai să vedem în galerie aici, cu o mare galerie, cu prima ieșire a lui la circuit, Andrei Cristea, un nou build. Din păcate renunță la drift, cred că o problemă tehnică, o mașină, da, acum a repornit motorul. Și din păcate motorul i-a murit după inițiere. Nu pot să cred. Este un build nou la care a lucrat foarte mult. A murit, nu? A murit prima dată la burnout. Așa? Am mers ok, după aia am ajuns jos, am turat-o pe acolo să văd că e tot ok, am mers super ok până jos și da, exact cum am spus, ultima ce am început să acționez după inițiere, la revedere. Am încercat să o pornesc, că mers super. Nu te gândi la asta, dă-te ca și când te-ai dat normal și aia e. Efectiv, nu știu să fac, să plegăm o tură. Afara celor 16 din battle-ul de mâine. Galeria lui îl susține. La prima tură a avut o problemă tehnică, acum pare că mașina merge bine. Lasează mașina pe al doilea sector. Galeria este cu el. Hai să-l vedem pe Andrei Cristea cum trece linia de finish. Și finish cu noua sa mașină, Andrei Cristea.
Robilt. În continuare. Aceasta se așeze pe exteriorul junior și el un reprezentant. Deci acum când ai început a fost o tăcere mută. Deci efectiv toată lumea... Ce-ai trecut de primul viraj? Da, da! Ca de obicei, să vă dau un update la final de zi și ca de obicei nu prea am cuvinte la mine, dar a fost o zi foarte interesantă. Nici nu știu, e așa ca emoții, e un conflict pentru că suntem cumva într-un context destul de nasol în ideea în care încă se pare că ne confruntăm cu problemele acelea de trigger de volantă. Dar, având asta în vedere, faptul că ne-a murit mașina pe prima tură și a doua tură, am reușit să facem tura, deși eu eram convins că o să se întrerupă și am mers cât de tare am putut. Și imediat ce a trecut linia de finish a murit mașina și faptul că asta a rezultat la o calificare pe locul 9 la Pro, la prima etapă, a făcut totul să fie foarte frumos pe ziua de astăzi, s-a încheiat cu bine. Asta nu înseamnă că nu avem de muncă să rezolvăm mașina, dar mă bucur foarte mult și dacă vedeți episodul ăsta, toată lumea care a venit cu noi și să ne ajute, să ne susțină, o să profit de această ocazie, să vă mulțumesc foarte mult, vă apreciez enorm de mult și să fiți siguri că fiecare dintre voi a contribuit să ajungem în punctul ăsta și unde să ajungem mai departe. Așa că ne auzim mâine, unde nu știu ce naiba o să facem, nu știu dacă o să meargă mașina sau o să ne confruntăm în continuare cu probleme. Deci ne vedem mâine, ori de sub mașină, ori de pe circuit. Bună dimineața la Târgu Mureș, ultima zi de competiție. Pe cât de bucuros am încheiat ziua ieri. Astăzi a început pe atât de prost. Acelea au fost două mașini de Pro care se antrenează, pentru că au început antrenamentele la Pro. Iar noi suntem cu mașina pe o parte, dăm găuri lângă volantă ca să relocăm un senzor. Da, pe scurt, o să iau un update scurt, avem aceeași problemă, motorul întrerupe, moare. Tocmai arătăm prima sesiune de antrenamente, vedem dacă prindem ceva din a doua. Nu știu, încercăm să dăm de cap senzorul. E puțin ciudată situația, pentru că dacă continuă problema, este incredibil de riscant și la modul irresponsabil și față de pilotul cu care voi participa, trebuie să recunosc. N-aș vrea să distrug mașina dintr-o prostie în care nu avem nicio șansă să câștigăm, pentru că sigur o să se oprească. În fine, momentan încercăm să mai mutăm senzorul ăla, să schimbăm un pic poziția. Rămânem cumva un pic în pană de idei ce am putea să facem. Cu Parizer, câteva cuvinte? Câteva cuvinte. Sunt pe cameră, ok, o să am grijă atunci ce zic. Le zice urmează să facem? Ok, bun. Sper după ce facem chestia asta să meargă. Nu mă mai iei de mașină, că nu mai suport. Vreau să mă bucur să stau și eu la gard, să mă uit la așa, să vin doar să-i fac presiune la roți și atât. Mă scoate din săi. Va veni și etapa aia. Da, ne auzim la următorul update. Sper pozitiv, dar nu bag una foc. Nu se mai stinge. Update time! Am făcut două ture, pare că merge mașina. Am mutat un pic poziția senzorului, Parizer l-am mutat și ia o oră când zic că pare că merge, dar ce vă spun? So far so good. Primul battle l-avem cu Ghiță, un pilot pe care nu cunosc foarte bine, am prins câteva ture de antrenament, dar niște probleme de organizare și nu au fost curate. Dar pare că avem o șansă, nu știu cum să spun. Toți piloții de la Pro sunt buni, toate battle-urile sunt grele, dar avem o șansă. N-am picat cu Nati sau cu Adam sau cu Trifan sau cu ceva de genul ăsta.
populație ne baftă, dăm tot ce putem și vedem. Sper să meargă mașina și sper să mă descurc și eu. Ne vedem după beata. Nu pot să cred. Băi, blestemată cu aia. Nu se poate așa ceva efectiv. Andrei a plecat spre concurs, spre battle-uri. Din nou, fix înainte de battle, acum mașina a murit de câteva ori când a pornit-o, când a turat-o de fapt. Mi se pare că ne ia la mișto, efectiv, își bate joc. Dar după pare a părut să fie ok. Efectiv trebuie să fie un noroc și să sperăm că o să meargă mașina ok. De Andrei nu mă îndoiesc. Hai, să vedem. Martă! Ține cu Andrei! Ai emoții? Da, emoții rău de tot, rău. Îmi vine să vomit de emoții. Salutare, vlog! Nu te vezi că ești contra jur, că bate strade de spate, dar știm cine ești. Eu sunt negru. E negru oricum. Parise, tu ai emoții, nu te-am întrebat niciodată. Nu. Îmi doresc doar să meargă hârp. Merg în mașina, nu? Ochilarea aia de Matrix. Astăzi. O să înjur pe Îți garantez, o să o iau în toate Perfect. Andrei, o să ai de editat toate Pariză. Inclusiv asta. Se pregătește următorii piloți. Ivan Ivanov versus Mădălin Grigore. Și avem one more time pentru aceștia. Mergem mai departe. Daniel Ghiță este lider. Andrei Cristea îl urmează. BMW 36 versus BMW 46. Daniel Ghiță cu o tură bună de lid acolo, însă nici Cristea nu rămâne departe. Rămân, iată, foarte strânși acolo cei doi sportivi. Se strânge puternic în acea zonă. Cristian reușește să mențină proximitatea. Asta vrem să vedem, proximitate la pro. I-am văzut din plin. Daniel nu are o sarcină deloc ușoară, văzând ceea ce a reușit să facă acolo Andrei în spatele său. Dintr-un moment în altul, semaforul se va face verde. Și start. În al doilea rând. Start așadar, Andrei Cristea lider, Daniel Ghiță follower, inițiere foarte bună pentru antisportivi. Face Daniel tot ceea ce poate pentru a rămâne acolo aproape. Ajungem, iată, în zona în care se poate realiza blocarea. Cristea pare că își preia un avans față de trecerea precedentă. Daniel Ghiță face tot ceea ce poate acolo pentru a-l apropia pe pilot. Ajungem în zona de finish. Și aplauze pentru Andrei Cristea și Daniel Ghiță. Să vedem. Și mai departe merge Andrei Cristea! Top 8 pentru Andrei cu mașina sa nouă. Cei care vor să vadă proiectul Robuilds să-l caute pe YouTube. Ce tasă! Vă cred ce nu mai pot întremură mâinile. Fugim tot de porți. Cu cine te dai acum? Cu calificantul numărul 1. Presupun că și-a câștigat battle-ul? Ivan Ivanov, Ivan nu? Ivanov. Da. Serios? Da. Hai, Andrei!
update time, Andrei s-a calificat mai departe și acum aflăm cu cine o să se dea. Între Ivan Ivanov și Mădălin, nu am reținut numele. Pare că cu Ivan Ivanov o să se dea, dar vedem acum. Baftă! Mulțumesc! Rareș Cârda! Battle cu Ivan Ivanov. Mergem mai departe, am stabilit top 8-ul și începem cu primul battle. În momentul în care ne pregătim, iată de fazele finale, Ivan Ivanov este lider acum, urmat de către Andrei Cristian. Câștigătorul calificărilor va încerca să nu mai aibă parte de greșeli. Pe care foarte bună, ce ultim și ce clase face Ivanov. Se pierde Andrei Cristian în fumul liderului și cu siguranță a fost o greșeală neforțată acolo. Ce se întâmplă cu roata din dreapta spate? Vreau regula de 5 minute, am voie să schimb roțile? Da, Cristia cere regula de 5 minute pentru a schimba anvelopele punții spate. În urma ieșirii de cor s-a dejantat roata dreapta spate, fiind vorba de un contact acolo, are voie să se schimbe. Având în vedere ceea ce s-a întâmplat aici, chiar în zona de inițiere. Andrei Cristian a schimbat roțile punții față în urma dejantării obținute ieșind afară de pe traseu. Sunt pe linia de accelerație și Ivanov va forța cu siguranță. Foarte bun unghiul de inițiere al lui Andrei Cristian, vine Ivan Ivanov foarte aproape. Exact asta remarcasem și eu, Mate, iată acum o scurtă corecție acolo și frâna cu stângul permanent aproape pentru Ivanov. Îl lipește, iată Ivan acolo pe Cristian, în momentul în care ajungem în zona tranziției. O trecere foarte, foarte apropiată, se aruncă din nou Ivan Ivanov acolo. Ce run avem, dragi prieteni, Andrei Cristian, Ivan Ivanov. Ce s-a întâmplat la primul run? Sincer, nici nu știu dacă a fost o problemă tehnică sau pur și simplu știam că mă lupt cu pilotul numărul 1 de la calificare. Am încercat puțin bratare, am ieșit în decor, am dejantat și aia a fost. Deci a fost mai mult o eroare de pilotaj decât una tehnică? Cel mai probabil da, dar e greu să înțelegi ceva în momentele alea foarte intense. Așa cred, o să trebuie să mă uit pe reloj. Bravo, iubirea mea! De tot în continuare. Bravo, mă, bravo, băieți! A făcut cu tot ce s-a putut. Primul an la Pro, top 8, e extraordinar. Bravo, bravo, Mihai! E bine. Bine. Bravo. Bravo, a arătat o direcție. Bravo, și bravo. Uite fanul numărul 1 aici. E greu cu ăștia, mă, să moare, să te face psihic. Când știi că ești cu ăsta, zici că trebuie să decolegi. Ai intrat odată cu el, erai aproape de el, ați făcut tranziția amândoi în același timp, doar că tu ai făcut așa spre exterior, că ai lăsat gas. Nu, cred că pur și simplu am intrat după el știind că trebuie să stau pe el și am exagerat. Adică oricum, dacă făceam mai puțin, n-am fi câștigat tot. Să fiți mândri de voi. Loc top 8 la Pro. Anul trecut erați top 8 prima oară la semi-pro. Adevărat. Ce vine după Pro? Drift Masters. Drift Masters. Sper să vină și asta în plus. Facem un outro sau mai încolo? Hai să facem acum. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Sunt foarte mândru de noi per total și am fost de când ne-am calificat de ieri, adică ce a fost azi a fost un bonus, așa am văzut-o de ieri. Mai ales având în vedere cât de mult ne-am luptat și toată lumea care a venit și a dat o mână de ajutor vă apreciez super, super mult și nu o să vă numesc pe toți pentru că ați fost mulți. Și sunt foarte mândru de unde am ajuns până aici și de aici din ce în ce mai bine, mai ales având în vedere, adică mi-au aminte prima prestație la semi-pro și prima prestație la pro a fost mult superioară primei prestații la semi-pro. Mașina merge super, avem câteva chestii de îmbunătățit. No, e un rezultat super bine, eu v-am mai zis, la drift există un bucuros și 31 de supărați, nu există altfel. Așa funcționează un concurs în care numai unul e câștigător. Oricum, ne vedem pe episodul următor. Robil! Mulțumim că ne-ați urmărit, seară bună! Și acum o să numesc eu toate persoanele care ne-au susținut.
Parizer, care este jumătatea mai bună a lui Robilț, Alex, nu e toată lumea aici, mama lui Andrei, tatăl lui Andrei, Elena, care este fanul numărul 1, Mihai, care este o altă jumătate a lui Robilț, Piciu, Adriana, Răzvi, Țițel, Andreea, mama, tata, simt că am uitat pe cineva, Bogdan, care a fost potterul lui acum, Nego, l-am uitat pe Nego! Mulțumim mult de tot tuturor, pa, pa, ne vedem la episodul următor. Cu deosebită plăcere, Tăbăpt, Andrei Cristea! Cu galeria, cred că cea mai gălăgioasă și mai mare, Andrei Cristea a venit aici. Oh,